Bună dimineața! Suntem la Palatul Parlamentului. Am venit la cea de-a doua ediție a Forumului Aleșilor Locali din România. Astăzi vom avea aproximativ 1000 de oameni prezenți, care sunt fie consilieri locali, fie consilieri județeni, primari sau viceprimari, președinți de Consiliu Județean sau vicepreședinți. Voi avea o luare de cuvânt în care voi povesti participanților experiența proiectului stației de metrou Tudor Arghezi și cum am depășit imensele piedici birocratice. Haideți să mergem în sală, în câteva minute va începe evenimentul. Mulțumesc! Sunt Mihai Enache, sunt candidatul propus de AUR pentru primăria municipiului București. Am o experiență de 8 ani și jumătate în administrația publică locală din București și îi mulțumesc lui Dumnezeu că m-a ajutat ca în acești ani să nu fiu un simplu funcționar care pierde timpul într-un birou și așteaptă să încaseze salariul la finalul lunii. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că m-a ajutat să fiu implicat în mod direct și să coordonez, să fiu alături de o echipă minunată de tineri, să fim cei care am reușit să facem și parcări la sol și parcări etajate, să modernizăm străzi, să facem și străzi noi, să modernizăm școli și grădinițe, să facem și școli și grădinițe noi, să facem și o secție de arși și o secție de primiri, urgențe și un spital nou de stomatologie și o stație de metrou. Am la bază studii administrative, deci pot spune că sunt un funcționar public prin definiție. Și eu spun cu mândrie chestia aceasta, deși, în general, funcționarii publici sunt priviți, să spun, într-un mod negativ. Îmi aduc aminte cum mă sunau prieteni pe la 7-8 seara și mă întrebau dacă sunt liberi, eu le spuneam că sunt la birou și după stai un pic, tu nu spuneai că lucrezi la primărie, voi terminați toți la ora 3. Ca să reușim să facem toate acele lucruri de care am vorbit la început, a trebuit să câștigăm foarte multe bătălii cu nu se poate. Sistemul administrativ din România este învechit, iar expresii ca nu se poate, lasă vino mâine, noi așa am făcut mereu, sunt reguli nescrise, dar sfinte, pe care este foarte greu să le depășești. Birocrația este de multe ori născută din autosuficiența unor funcționari, din comoditate sau din reavoință, dar totodată birocrația poate fi învinsă de alt tip de funcționari care sunt dedicați, sunt hotărâți și au curaj să își asume că pot deschide drumuri noi. Acum vreo 4 ani, era toamna lui 2019, mergeam să discut pentru prima dată la Ministerul Transporturilor despre implicarea primăriei de sector unde lucram în extinderea magistralei M2 de metrou în zona de sud a Bucureștiului, prin realizarea unei noi stații de metrou și a 1,5 km de cale nouă de rulare. Am fost primit de câțiva directori din Ministerul Transporturilor, care pur și simplu au izbucnit în râs când au aflat cu ce subiect venisem la ei. Și ne-au privit așa cu
indulgență, să spun, cu un aer de superioritate și pe mine și pe cei 3 colegi care mă însoțeau. Și dialogul a sunat ceva de genul: vă rugăm să mergeți să-i spuneți primarului care v-a trimis că nu se poate să facem ceea ce vreți voi. Păi de ce nu se poate? Păi că doar Metrorex se ocupă de infrastructura de metrou din București și chiar din România. Păi de ce? Unde scrie asta? Păi în programul operațional infrastructură mare. Bun. Și cine a făcut programul ăsta ca să-l modificăm? Păi noi l-am făcut. Super, deci îl putem modifica. Nu, nu se poate. Că a fost aprobat de Comisia Europeană. Bun. Deci atunci va trebui să îl modificăm și să mergem la Comisie. Dar nu o să mergem. De ce? Că nu o să vrea Comisie. Nu ne-am lăsat duși de acolo până nu am plecat cu o foaie de parcurs, cu pașii pe care îi aveam de făcut, ca să încercăm să facem ceea ce ne-am propus. Și am plecat, într-adevăr, cu o listă de pași pe care partenerii noștri de discuție îi considerau absolut imposibil de făcut. Primul pas, cum vă ziceam, era să convingem Comisia Europeană că este oportun să implicăm în aceste tipuri de proiecte și autoritățile locale. Am fost în fața Comisiei, am susținut propunerea noastră, a fost acceptată chiar cu felicitări și această propunere s-a transformat într-un val de modificări legislative care au permis și permit astăzi implicarea autorităților locale, fie că vorbim de primării sau de consilii județene, în proiecte majore de infrastructură care de regulă aparțin de entitățile acestea de resort, de companiile naționale, cum este CFR-ul, cum era Metrorex-ul, în cazul nostru compania de autostrăzi sau compania de aeroporturi. Ceea ce am vrut să spun cu această mică poveste este că soluțiile pentru depășirea unor blocaje birocratice sunt simple, ele există și sunt la îndemâna celor implicați în administrație. În cazul nostru existau niște bani pentru infrastructură de metrou în București. Metrorex nu se putea implica într-un nou proiect pentru că abia finaliza magistrala din drumul Taberei după vreo 10 ani de chin, iar banii puteau fi pierduți, ceea ce și spunea domnul Lulea la început. Noi voiam să luăm banii ăia, să-i folosim în numele Metrorex, să facem un proiect pe raza administrativă a sectorului nostru. Și nu puteam. De ce? Că scriam în program că trebuie să facă Metrorex. Soluția era evidentă, simplă și totuși n-a fost ușor să o facem. Să modificăm acel proiect și să scriem că se pot implica și autoritățile locale în acest tip de proiecte. Astăzi, stația de metrou Arghezi este funcțională și sunt mândru că am fost managerul de proiect al acelei investiții. Sunt în sală oameni cu experiență în administrație, care fac parte din diverse zone politice. Și aș vrea să îi felicit atât pe dânsii, cât și pe organizatori pentru deschiderea la dialog, pentru deschiderea la a fi în aceeași sală și a discuta despre cum putem să facem administrație mai bine în România. Și aș vrea să închei spunând că parteneriatul juridic, parteneriatul operativ între instituții, între forțele politice care influențează aceste instituții, este una din soluțiile care poate să deblocheze și să salveze proiecte importante pentru România și pentru autoritățile locale. Vă mulțumesc!